in order to communicate with words, that person has to know how to put those words together, not just in sentences, but in meaningful phrases that will capture some image or make you or me feel something. This is what great jazz musicians do. Dragi prieteni, asta e pentru melomani. M-am născut la bord cu 10 iota SSD. O dau vizual pe beat gen LSD. Eu nu am trist, nopți și zile NND. Mă găsești pe SoundCloud, nu la MTV. Încă știam pe Wu-Tang, Rakim și Nas. Dependent de hip-hop, deci n-o să mă las. Dau vorbe cu dor pentru ai mei ca fratele B. Soundul meu e clasic ca maestrul James Dean. Eu nu sunt rapper, sunt povestitor. Eu n-am fan, am doar ascultător. Prin viață ca tine sunt alergător, dar și ca Mircea Cărtărescu, orbitor. Iubesc orașul, poezia, omul sincer, filozofia nocturnă, misterul din cer. Pianul vechi al mamei așteptând la parter și versul lui Nikita pentru mine e reper. Mă găsești în Cismigiu, dă o tură chill cu bicla, frate, nu-s la raliu. Că sunt fiu de pământean, muzica vasul, eu capitan, vibe-ul diafan, ca cei de la Golanda. Magic pe snare, cad atât de lent, cu mintea în prezent, talentul polivalent, rămân jazzy. De la început vis persuasiv, nimic ostentativ, mesajul meditativ, tot timpul în mișcare de la punctul A la B, în aer sub pământ sau în RATB. Și nu sunt supererou, nici măcar ca Deadpool, dar vezi tu, am aspirațiile mai sus ca Everestul. Sunt dependent de a când e pus pe vinil, de soundul ăla vechi ce mă păstrează docil. Cinefil, de la Mungiu la Ciulei, pe aceeași canapea doar noi doi și un ceai de tei. Da, trenul de noapte, desenele animate, Tom și Jerry Flintstones pe retină imprimate. Iar când ajung pe acasă, mă simt nefiresc. Orașul Mării Negre, unde am învățat să rostesc. Da, bucata asta e pentru tine, așa că hai să părăsim stratosfera ca să înfir la nai. Dar întâi vreau să spun ceva ce nu știai. Refrenul e scris în noiembrie, deși l-asculți în mai. Da, bucata asta e pentru tine, așa că hai să părăsim stratosfera ca să înfir la nai. Dar întâi vreau să spun ceva ce nu știai. Refrenul e scris în noiembrie, deși l-asculți în mai. Omul cu poțiunea pe muzica lui Ray. Asta a fost. Multă pace, am ieșit.